O să vorbim de caracterizările contabile de la nivel de casă și bancă. Implicit, programul vine setat cu casa lei, cu 5311, casa în devize, inclusiv conturile de venituri și cheltuieli. Aici mai putem seta contul de comision și contul de dobândă la depozit. Pentru contul curent în lei, nu avem conturi de diferențe de curs, avem conturile de dobândă și comision și avem, în cazul în care se folosește partea de efecte, avem setate conturile. La nivel de casă-bancă, caracterizările contabile le găsim pe macheta de casă-bancă. Ceea ce nu am arătat în video precedent, unde găsim la nivel de articol caracterizarea contabilă. O găsim aici la punctul 4, alte tipuri, tip contabil și le găsim tot ce ar putea fi. Sunt situații excepționale, punctuale, care trebuie tratate special la client.